Bună ziua, frumoși mei vărsători, bine ați venit, dragii mei. Astăzi facem etalarea generală pentru luna decembrie. Etalare pe care am structurat-o foarte mult și de acum înainte, în etalările generale ale lunii în curs, vom vorbi despre de toate. Vom vorbi despre aspectul general al lunii, despre energia ta, despre iubire pentru cei singuri, pentru cei care aveți o relație, despre bani, despre sănătate, despre provocare și surpriză, despre tot. La finalul acestei etalări vom scoate, pardon, am început să sughiț, vom scoate o carte oracol să vedem un sfat sau un alt mesaj în plus pentru voi. Da? Bun, acestea fiind spuse, nu mai pierdem timpul, această etalare ca întotdeauna, cum spunem, este valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în vărsători. Deschidem etalarea cu o carte oracol. Am structurat în așa fel încât să vorbim despre toate aceste aspecte din viața noastră, toate ariile, dar mai pe scurt, așa, da? O carte pentru fiecare arie în parte, pe care o vom clarifica, bineînțeles. Cam așa vor sta etalările de acum înainte. Vom face doar 2 etalări pe lună, aceasta și cea cu mesaje și atât, pentru că am de gând să fac și alte lucruri și nu am timp. Între etalările personale pe care le am, între tot ceea ce făceam înainte, între viața mea privată, nu mai găsesc timp de mai mult. Așadar, începem. Să vedem care este aspectul general al lunii decembrie pentru voi, vărsătorii mei frumoși. Aspectul general. Vom încerca să lăsăm cărțile să iasă singure, da? Vă cer un pic de răbdare. Să vedem. Aspectul general al lunii decembrie pentru vărsător. Ok. Independență. Wow, dragi vărsători. Se arată o lună cu multă încredere în voi înși vă, cu o recuperare a siguranței sau a siguranței de sine, da. Multă încredere aici, văd. Independență financiară poate fi pentru unii dintre voi, siguranță, o bună autostimă, pentru alții dintre voi vă recuperați într-un fel sau altul. Aspectul general al lunii ne vorbește despre acest lucru. Hai să îl clarificăm acest card, să vedem despre ce este vorba. 9 de cupe. Da, mulți dintre voi vă recuperați autostima dacă ați trecut printr-o perioadă complicată din punct de vedere personal, da? În lunile precedente, aici vedem că se schimbă situația. Te recuperezi și avem îndrăgostiții, pentru că tu alegi să te vindeci. Unii dintre voi vă recuperați. E ca și cum vrei să termini anul. Și la Capricorn am simțit acest lucru. Nu știu dacă este vorba despre o conexiune sau tu ai planete și în Capricorn și în Vărsător, sau este tranziția asta a lui Pluto, care a plecat din Capricorn și s-a mutat în Vărsător. Chiar astăzi filmez pe 20 noiembrie, filmez etalarea voastră și este ziua în care Pluto oficial este în Vărsător. Și e posibil aici să-ți aducă cadou, dacă vrei, acest Pluto, să te scape de toată presiunea pe care ai simțit-o în ultimile luni în viața ta. Presiunea pe care a pus-o pe tine, probabil că a fost din punct de vedere al siguranței sau a structurii pe care tu ți-o fabricasei. Și aici vedem că Pluto a făcut ceva curățenie și îți cere independență, îți cere autostimă, îți cere să te alegi pe tine. Primul impact, probabil, pentru mulți dintre voi a fost trezirea că nu erați pe drumul cel bun și asta este cel mai important. Cel puțin nu erați pe drumul cel bun din punct de vedere al valorii personale. Nu vă mai valorați pe voi, nu vă mai iubeați, nu vă mai regăseați, nu vă mai înțelegeați. Și aici este despre asta. A mă regăsi pe mine, a mă reconecta cu ceea ce eu eram acum nu știu câți ani. Da?
Vreau să-mi recuperez independența. Luna decembrie este una de tranziție. Se finalizează un an și vei începe 2025 cu capul sus. Și vindecat, îmi vine să spun. Wow, îmi place ce văd. Bun, a doua secțiune este despre energia ta. Să vedem care va fi energia ta în luna decembrie. Ok, avem două cărți care au urât să sară. Marele preot și 10 de spade. Îmi vine să spun că termin cu toate prostiile. Termini aici și din punct de vedere al fixurilor tale aici. Renunți la foarte multe lucruri rigide din tine. Renunți la concepții învechite, probabil. Pentru că ai ajuns, în ultima perioadă a fost un colaps pentru tine. Totul te lovea la un nivel personal. Da? Tot ce s-a întâmplat în ultimile luni în viața ta, în ultimile 10 luni, de ce nu, pentru unii dintre voi, sau știu și eu, în ultimul, de acum un an jumate, pentru că avem aici numărul 36 și îmi vine să zic un an jumate, asta înseamnă, nu? 12? Nu, ce zic, 3 ani, Doamne ferește. Poate, 36 de luni. Mi se pare, na, poate da, unii dintre voi, de ce nu? Ați avut 3 ani de calvar. Poate fi, de ce nu? Și aici ca și cum tu conștientizezi că trebuie să scapi de foarte multe lucruri rigide care nu ți-au făcut decât rău. Energia ta este una benefică, vine să spun. Este o nouă structură, o nouă, e ca și cum te vei ghida după norme noi. Pluto asta va încerca să facă în Vărsător, să ne schimbe concepții, să ne schimbe structuri rigide noi, să ne schimbe la nivel mondial, nu doar la voi, la Vărsători, da. Și asta vedem că deja la tine începe să se vadă. Se vede o nouă structură. Hai să vedem clarificări. Energia ta este de nu mă voi mai ghida după nimic ce zice popa, tata, mama, soțul, soția, habar n-am, șeful. Mă voi ghida după propriile mele norme care nu mai coincid cu cele ale altora. Na. Foarte tare. Părăteasa, wow, putere personală foarte mare. Tu în luna decembrie vei conștientiza foarte multe lucruri. Cred că e foarte benefică intrarea lui Pluto în zodia voastră. În ciuda a ceea ce se vorbește, că o să dea peste cap, nu, Doamne, că Pluto nu vine ca să ne omoare. După cum am zis mereu la Capricorn, dați așa să nu fac vreo prostie, că am aici, da, eu fac mereu prostii. Am mișcurici și agăț firul de la microfon. În ciuda faptului că este văzută ca o energie destructivă, Pluto nu este o energie destructivă. Pluto pur și simplu vrea să ne arate ceea ce nu ne este bun, nu e bun pentru noi. De asta vrea să ne scape, nu vine să ne chinuie. Cei care ne chinuim suntem noi, pentru că nu vrem să renunțăm la structurile învechite, la mentalității de acum 5 secole. Aici e unde, da, o să doară. Cine se pune împotriva lui Pluto și zice eu nu vreau să-mi schimb felul ăsta de a gândi pentru că îmi e foarte bun, acolo da, va exista durere, pierderi, vrei, nu vrei, va trebui să schimbi. Dar la tine văd, pentru că aici vorbim despre energia ta în această lună, la tine văd că este foarte benefică intrarea lui Pluto în casa ta. Vei renunța singur la anumite rigidități, îți vei recupera puterea personală, avem aici și cavalerul de cupe și o vei face cumva așa cu iubire. Te vei descătușa și te vei elibera de foarte multe lucruri care nu te-au lăsat, Domne, să te mândrești cu ceea ce ești, îmi vine să zic. Să te mândrești cu cine ești. Insist să simt aici că mulți dintre voi ați trecut printr-o perioadă urâtă. Multe luni de zile au fost chinuitoare pentru voi din punct de vedere personal, emoțional. Dar aici vedem recuperarea.
Frumos. Hai să vedem. Trecem la iubire. Pentru cei care aveți o relație, să vedem care va fi aspectul relației voastre în luna decembrie. Steaua, împăcare, poate să fie pentru unii dintre voi. Împăcare, echilibru, vindecare, inspirație, credință. Am credință că putem să trecem peste. Există speranța să se poată recupera aici o conexiune între tine și partenerul tău. Există foarte multă implicare, ar putea să fie pentru unii dintre voi. Veți vedea și vă veți lăsa inspirat de celălalt. E ca și cum dacă tu faci, mă inspir să fac și eu. Cam asta este ceea ce poate să ne spună steaua. În cazul în care, bineînțeles, aici au existat probleme, dacă nu, nu are legătură cu voi. Bun, avem două cărți care se riseră și apoi au căzut prea multe și nu le-am luat. Avem justiția și avem regina de spade. Wow! Există șanse de împăcare, da. Dar înainte de a se vedea acea luminiță de la capătul tunelului și de a se produce această împăcare, aici este vorba de a judeca anumite lucruri. Avem justiția și avem regina de spade care este foarte critică. E nevoie ca în această relație, dacă vrem să o repunem pe picioare, să o reechilibrăm, să ne mai dăm o șansă, să ne împăcăm și să vedem că putem să pornim din nou la drum împreună, e nevoie de acceptat anumite adevăruri. Există, pentru unii dintre voi, sunt foarte multe de spus, trebuie să vorbiți multe lucruri, să clarificați foarte multe lucruri și să negociați foarte multe lucruri. Da. Împăcarea nu se va produce sau relația nu se va echilibra până când nu se va scoate în evidență, pentru că avem aici tot ce ține de adevăr, puritate, corectitudine, acceptarea unor lucruri care poate ne este foarte greu să le acceptăm la noi și la celălalt, da? Trebuie să conștientizăm, aici există reciprocitate. Trebuie să existe viziunea fiecăruia dintre voi doi, trebuie să fie deschisă și să accepte ceea ce nu era ok în relație sau ceea ce nu era ok la mine, ceea ce nu era ok la tine și așa mai departe. Aici trebuie scoasă masa tratativelor. Poate fi. Pentru mulți dintre voi aici aspectul nu este de divorț, ci este exact invers. Poate pentru foarte puțini dintre voi așa intuiția voastră să vă zică, băi, retrage-te, cel mai bine pentru tine e să divorțezi sau să te separi. Dar eu nu simt asta. Nu simt asta. Aici e vorba despre recuperarea relației. Dar nu înainte de a scoate, cum am zis, masa tratativelor. Trebuie spuse lucrurile așa cum sunt, în adevărata lor culoare, nu mai mușamalizăm nimic. Dar nu trebuie scoase în evidență ca acuzație, ci ca ce facem cu ele. Cum negociem, cum ajungem la negociere, ca să putem să trecem peste și să începem un nou capitol în relația asta. Despre asta e vorba. Da. Hai să vedem un sfat. Este momentul vindecării și nu a războiului. Deci aici vorbim despre asta, dragii mei. Și cei care sunteți aici, hai să zicem, tentați să divorțați, nu. Nu, aici vi se spune nu. Nu produce niciun dezastru. Aici am o persoană care are aici în spatele ei un castel, aici a luat o mână de praf de pe jos, o mână de nisip, ce-o fi, și ca și cum se uită că a rămas doar praful în urma acelui război, să zicem.
În ultimile luni poate a rămas doar praful de relația ta. Dar nu e momentul să iei o decizie drastică în care să zici gata, mă separ, divorțez. Și mi-aduc aminte că am văzut același aspect pentru luna noiembrie. Nu o faceți. Insist aici. Deci, deja am avut un deja vu acum cu voi. Nu acționați către a produce un război, ci e momentul să începeți să reparați și să vindecați. Chiar dacă s-a ales praful. Șanse sunt. Speranțe sunt. Nu poate fi mai clar aici la voi. Da. Hai să vedem la cei singuri. Cum arată luna decembrie din punct de vedere amoros, dragii mei. Cei singuri, vărsătorii singuri. Ok. Împărăteasa, wow. Măi, ce se arată împărăteasa asta la voi în această lună. Îmi place la nebunie. Dragii mei, voi cei singuri e momentul. Dacă voi vreți să aveți o relație, e momentul să începeți să ieșiți în lume, e momentul să începeți să fiți vizibili, e momentul să începeți să vă... De ce nu faceți-vă o schimbare de look, puneți-vă în evidență, împarfumați-vă, ieșiți la cucerire. Aici o avem pe Venus, pregătită să cucerească sau pregătită pentru o nouă cucerire. Trebuie să devii atractiv. Din nou, în cazul în care te-ai delăsat în ultima perioadă pentru că ai suferit. Nu, aici e vorba, ridică-te la cer și ieși la vânătoare. Da. Împărăteasa nu vânează, împărăteasa se lasă vânată. Femeie, bărbat, nu contează ce ești. Tu aici fă-te frumos, împarfumează-te, bărbierește-te, tunde-te, schimbă-ți culoarea la păr, habar n-am, fă minuni, pentru că, ia uite, îți ajunge, nu? Cât ai suferit, îți ajunge. Ia atitudine, aici este vorba despre schimbarea atitudinii din punct de vedere al viziunii de a intra din nou într-o relație. Nebunul. Nici n-am nevoie să mai spun altceva. Aici e ca și cum un pic de, ți se spune să ai un pic de ambiție din aia așa. Știți, ca femeile care au suferit, și noi aici includem și bărbații, orice persoană, femeie, bărbat care a suferit, în momentul de față sunteți singuri și ați suferit în iubire mamă, la pământ. Cel puțin ultima relație nu s-a terminat urât, cel puțin, da. Și încă există acea suferință. Dar e ca și cum aici acea persoană care se ambiționează și în ciuda suferinței spune: eu îmi bag picioarele, nu mai stau să plâng după ăla, după aia, eu am plecat, mă duc la agățat, mă rog, între ghilimele, eu știți că sunt zăpăcită așa, eu mă îmbrac, domne, frumos, mă duc așa, îmi fac o schimbare de look, mă duc și mamă, sparg avioane, da? Nu mai stau aici să sufăr. Asta e atitudinea. E vorba despre o atitudine nouă. Nu este pentru a începe o relație, este pentru a putea depăși perioada asta îngusturătoare în care te-a tot țintuit acolo în suferință. De-aia vorbim despre ambiție. Curajul de a ieși la rampă din nou. Nu mai are sens să stai să plângi după cine nu te-a prețuit, pentru că aici vorbim despre asta. Da? Cel ce te-a pierdut sau și-a bătut joc de inima ta, nu are sens ca tu să fii cel care suferă. Tu aici trebuie să zici: la revedere, tată. Am ieșit din starea asta. Nu mai îmi trebuie să mă uit în urma mea. Nebunul nu-și ia niciun bagaj. Nebunul se centrează doar pe ceea ce el vrea în momentul prezent. Nebunul trăiește prezentul. Nebunul nu se centrează în viitor, nu se centrează în trecut. Nu. El trăiește momentul. Despre asta e vorba.
Hai să vedem un sfat. Foarte tare. M-aș bucura să faceți toți acest lucru. Deconectează-te și relaxează-te o perioadă. Uite, asta îți spune, pentru că poate ai stat prea mult plâns. Și sfatul pentru tine este: dă-ți voie să te relaxezi o perioadă. Deconectează-te de tot ce a însemnat durere, de tot ce a însemnat plâns, de tot. Șterge-ți lacrimile, du-te și machează-te, cumpără-ți o rochie sau o haine care să te pună în evidență și nu te mai uita în urma ta. Da? Da? Hai să vedem din punct de vedere economic. Aici intră carieră, finanțe, job, proiecte, tot ce ține de partea economică. Să vedem. Ok, avem două cărți. Cavaler de cupe și 6 de spade. Se vede o depășire a unei perioade complicate din punct de vedere financiar. Proiectele tale n-au mers foarte bine în această perioadă, în ultima perioadă, dar aici, prin acțiunile tale, așa, calme, pentru că te văd că iei lucrurile cu calm, încet, încet vei ajunge la liman. Vei ajunge cumva să se echilibreze și această parte financiară. Un proiect care poate ți-a dat multe bătăi de cap în trecut, nu ai reușit să-l duci la capăt sau nu vedeai tu rezultate, nu-ți plăceau. E bine, acum e ca și cum, ok, sunt împăcat cu gândul că, dom'le, n-a mers, hai să mă liniștesc și să văd ce pot să fac. A sărit moartea. Aici probabil că vei face schimbări drastice, Pluto din nou și pe parte financiară și eremitul. Vei face schimbări drastice sau ar trebui să faci schimbări drastice în ceea ce privește finanțele, jobul, cariera, proiectele și așa mai departe și să-ți cauți drumul, pentru că în tine există răspunsul. Tu știi foarte bine care e cea mai bună soluție pentru tine. Ori cea mai bună soluție este să nu mai mergi pe același drum, să nu mai faci să nu mai duci acel proiect, nu mai are sens, e ca și cum e perioada de tranziție, trebuie da? Moartea înseamnă omoară ceea ce nu merge bine, renunță la ceea ce nu merge bine și caută o altă cale, să construiești un alt proiect. Renunță la jobul care te omoară, poate fi și asta, între ghilimele de rigoare, bineînțeles, da? Deci aici e vorba despre asta, introspecție. Este moment de introspecție pentru mulți dintre voi. Ce cale, din punct de vedere financiar, ați urmat până acum și în luna decembrie e momentul să faceți schimbări drastice, pentru că nu sunteți tocmai mulțumiți sau nu merge treaba și ceva trebuie radical schimbat. Stați foarte bine de vorbă cu voi, meditați foarte bine și vedeți pe unde puteți să o porniți de acum înainte sau din ianuarie încolo. Da. Da. Interesant. Hai să vedem sănătatea. Zona sănătății pentru vărsători, moartea, și aici vin schimbări, dragii mei. Au, foarte tare telarea voastră. Părăteasa de 2 ori, moartea de 2 ori. Aici ceva, e o lună foarte importantă pentru voi, din punct de vedere al sănătății, și aici probabil că trebuie făcute mari schimbări. Soarele. Și rege de monede. Poate ar trebui să fii mai serios. Sau să-ți iei în serios sănătatea. Unii dintre voi aici avem alimente pe masa, mă rog, sau că ăsta nu stă la masă. E așezat așa pe trunchiul unui copac și pe o piatră pare că are toate aceste alimente,
o sticlă de vin. Vorbim aici despre, e momentul să începi să faci schimbări drastice în dieta ta, pentru că e posibil, este foarte posibil să te recuperezi, indiferent că ai avut sau n-ai avut probleme de sănătate. E momentul să te uiți mai atent la sănătatea ta, pentru că ceva nu faci bine. Moartea ne indică faptul că ceva trebuie eliminat total din viața ta. Poate fi vorba despre un anume aliment care nu-ți face bine și care poate de mic copil, sau poate un viciu, poate fi. Poate de foarte mult de mic copil aici cu soarele, pentru că în cartea soarele întotdeauna avem copii. De mic copil, uite, fumezi. Și eu fumez de la 14 ani. Și poate că e momentul să termini cu acest viciu. Sau ai băut Coca-Cola toată viața ta. Na, dau și eu un exemplu. Sau orice alt suc, nu contează. Sau alcool. E momentul de o schimbare drastică. Pentru că avem o vârstă aici. Regii, în general, au peste 40 de ani. De la 45 de ani în sus până undeva la 55, 60, 65, de ce nu? Nu m-aș duce atât de departe, dar tot ce știi că nu-ți face bine, alergii, dacă ai la anumite alimente, sau excese de țigări, băutură, alte minuni, e momentul să începi să faci o schimbare drastică. Da. Bun, secțiunea provocare nu se va mai numi provocare, nici secțiunea surpriză nu se va mai numi surpriză. Provocarea va fi o întrebare care sună așa: la ce trebuie să fii atent în luna decembrie? În loc de provocare vom întreba la ce trebuie să fii atent vărsătorul în luna decembrie. La ce trebuie să fie atent vărsătorul în luna decembrie? La bani. Da. Pentru unii dintre voi, da, poate fi în legătură cu banii. Pentru alții dintre voi poate fi în legătură cu corpul vostru, cu un proiect al vostru. Trebuie să fiți cu focusul mai mult pe acel ceva. Fii atent la tot ce înseamnă siguranță, securitate, stabilitate. Tot ce îți aduce stabilitate sau siguranță trebuie să aibă focusul tău pe el. Da. Că e bani, că e o relație, că e... nu contează. Hai să vedem. Ok. Rege de bâte. Și regina de cupe. Eu cred că aici vorbește despre relație, pentru cei care aveți o relație. Stabilitatea, fi foarte atent la seriozitatea, stabilitatea și siguranța acestei relații. De-aia aici ni se spune să nu divorțați. Pentru alții dintre voi, dacă nu vorbim despre parteneri de viață aici, la ce trebuie să fii atent, poate, de ce nu, la bani, la proiect și așa mai departe. Inspiră-te. Avem două personaje care inspiră sau care se lasă inspirate. Sunt foarte creative amândouă aceste imagini, aceste cărți, da, energii. Puneți focusul pe acel ceva ce vrei să construiești. Lasă-te inspirat. Încearcă să fie inspirațional sau inspirativ, nici nu știu cum se spune pentru alții. Încearcă să faci ceva care să fie în folosul celorlalți. Să inspire pe alții, să le facă bine. Da? Regina de cupe înseamnă vindecare. Să-i ajuți pe alții. De ce nu? Poate fi. Da. Du-ți focusul către acel proiect,
și către o construcție care să fie benefică și ție și celorlalți. Ca surpriză, întrebarea este: de ce lucru ar trebui să te bucuri mai mult în această lună decembrie? De ce lucru ar trebui să se bucure mai mult vărsătorul în luna decembrie? Magicianul, de o nouă viață, de un nou început, dragii mei, de încredere că tu vei putea manifesta tot ceea ce îți dorești. Aici vorba despre a manifesta cu bucurie. Este ca și cum a crede că tu ești cel care poate manifesta, poate reîncepe cumva o nouă etapă. Bucură-te de ceea ce ai fost înzestrată, îmi vine să zic. Ai foarte multe calități pe care poate până acum nu le-ai văzut sau nu le-ai acceptat la tine. Bucură-te, dar aici e ca și cum dă-ți voie să crezi că poate exista miracole, că pot exista miracole, că poate magia, că există magia. Caleașca. Și asul de monede care se repetă, dragii mei. Deci aici vorbim despre o mare. Vorbim despre ceva inedit la voi. Vărsătorii în luna decembrie vor avea parte de miracole. Poate de vindecări miraculoase pentru unii dintre voi. Nu neapărat vindecări de boli, vindecări de evenimente, de lucruri, de... Printr-un miracol se întâmplă lucruri extraordinar de benefice în viața voastră. Ca și cum bucură-te de succes, bucură-te de proces, bucură-te de viață, bucură-te de tine. Dă-i voie miracolului să se întâmple în viața ta. Deschide-te ca să poți să atragi doar succes și nu neapărat vorbim de succes financiar. Putem să vorbim aici despre orice. Poate unii dintre voi dintr-o dată vi se deschid căile să plecați din țară, nu uite, așa, sau să vă întoarceți, de ce nu? Ceva aici, într-un mod miraculos, ceva se întâmplă. Mergeți și jucați la loterie, de ce nu? E ceva aici în aer care pentru voi aduce triumf, aduce succes, aduce recunoaștere, e un miracol, eu nu pot să spun altceva, dragii mei. Mare, foarte tare îmi vine să zic, va fi luna decembrie pentru vărsători. Incredibil. Bucură-te de tot ce e nou, îmi vine să zic, de tot ceea ce te inspiră să începi etapă nouă. E ceva, un nou început. E un nou început care începe în trombă pentru unii dintre voi. O nouă viață, o nouă structură, o nouă personalitate, o nouă relație, o nouă casă, o nouă țară. E ceva inedit pentru mulți dintre voi. Foarte tare. La voi decembrie vine cu miracole, nu vine. Moș Crăciun nu vine la toate zodiile, doar la voi pare că vine. Hai să vedem. Am terminat etalarea. Terminăm cu un mesaj final sau un sfat pentru voi. Ce sfat avem sau ce alt mesaj? Acest set de oracol conține atât arcanele minore și majore, cât și mesaje sau sfaturi. Aici sunt mesajele, dar sunt în limba engleză. Eu nu le mai am cu engleza, n-am mai vorbit de 20 de ani engleză.
și nu m-am riscat să nu le-am găsit în spaniolă și nu m-am riscat să le las așa și să mă bâlbâi și mi le-am tradus și le-am scris aici pe spate. Așadar avem aici mesajul sau sfatul pentru voi. Avem cartea 3 lui de monede. Vine cu următorul. Wow, deci eu nu vine să cred. Vine cu următorul mesaj. Cum zice proverbul? Munca în echipă face ca magia să funcționeze. Deci vorbeam despre magie aici. Aici este vorba despre... Da, poate fi. Din punct de vedere al relației, aici poate fi, cum am văzut tot un nou început peste tot, e ca și cum dacă tragem la aceeași căruță, normal că vom vedea că se întâmplă lucruri. Da? Deci, munca în echipă face ca magia să funcționeze. Este nevoie de muncă în echipă împreună cu prietenii tăi, cu anturajul tău, cu colegii de la muncă, cu partenerul de viață, cu frații, cu neamurile, cu nu contează cu cine. Aici vei vedea cum se produc miracole. Poate, de ce nu, împăcări peste împăcări, toată lumea aici o să fie voie bună. De aia spun, avem aceste persoane care stau la o masă și e ca și cum încearcă să facă un ritual din plante ca să facă un miracol. Vorbim despre un oracol care are legătură cu ritualuri și așa mai departe. Nu vorbim despre vrăjitorii, vorbim despre lucruri pozitive. Da? Așadar, magia va funcționa în momentul în care ne unim și facem echipă cu celălalt. Cam asta e ceea ce vedem. Foarte tare etalarea voastră. Îmi place. Nu mai am altceva, dragii mei. Poate că vi s-a părut scurtă, dar în momentul în care este scurt și concret, nu are rost să batem câmpii, nu? Zic. Vă pup, vă iubesc, vă doresc o lună minunată și ne vedem data viitoare.